Ne vedeți, ne auziți? Totul e ok? Cineva de la foto-video, vă rog, Steli, ia tu camera mobilă de la Doru și stai pe Luca să zici. O, ce colivie frumoasă aveai. Și deodată, plângând într-o seară, te-ai trezit pe pământ ca într-o gară, ca și cum ai fi fost dat afară din rai. Bună seara, bine v-am găsit în tabăra talentului, sau bună ziua, de unde sunteți dumneavoastră? Ură de aplauze! Dumneavoastră, vreți să ne vorbiți despre situația antidrog din lume și din România în special? Aveți cuvântul. Da. Bună dimineața, vă spun eu, la mine aproape două aici în Thailanda. Astăzi am ajuns din Singapore în Thailanda. Mă bucur că ați rămas până la ora asta. Oricum este o tabără foarte interesantă, Talenton. V-am urmărit pe Facebook, v-am urmărit programele, sunteți viitoarele talentele României. Am văzut cum cântați foarte frumos, dansați foarte frumos zilele trecute. Mulțumim. Și mă bucur mult că Europol, sindicatul polițiștilor, a participat la această activitate. Cosmin, președintele, este un bun prieten, de asemenea și Dan, care a fost astăzi acolo. V-am trimis mai multe cărți, dacă nu vă ajung tuturor, promit să revin și cu restul de exemplare. Mi-aș dori foarte mult ca fiecare dintre voi să aibă o asemenea carte, să aibă cartea Marihuana zborul spre iad, care este povestea unui consumator de droguri. Este un caz real întâlnit de mine profesional, un adolescent ca și voi, că am înțeles că sunteți, nu? De la 8-9 ani până la 17-18 ani. Da. Un adolescent da. Ca și voi, care a început să consume droguri, atenție, într-o tabără la mare, și de-abia s-a lăsat la 21 de ani, cu greu, cu eforturi foarte mari, și a văzut moartea cu ochii, psihoze, posibilitatea producerii unor accidente, era să se nece într-un lac undeva la Mihăilești, în sudul Bucureștiului, în Amsterdam, pentru că atunci când a plinit 18 ani și a vândut laptopul, și a plecat la Amsterdam să trăiască mirajul cannabisului. Ați auzit de acest miraj, această capcană, această cușcă a acestui tip de drog care este foarte periculos, deși unii spun lucruri nu tocmai... Vă salut, sunteți foarte veseli și îmi pare bine că sunteți active acolo. V-aș recomand să o citiți cu mare atenție. Sunt greșeli pe care Răzvan le-a făcut. Acum este bine, este student, a terminat și masteratul, mă însoțește pe anumite activități. Este un caz de succes, este un caz în care a reușit să se scape de dependență, dar eu vă spun că procentele sunt undeva în jur de 2-3% cei care reușesc să trăiască, să supraviețuiască. Sau dacă reușesc să treacă peste dependență, rămân cu sechele grave, pentru că dependența de droguri, să știți, afectează creierașul, afectează dezvoltarea neuronală, afectează dezvoltarea metabolică. Despre carte, cred că o să-mi spuneți mai multe voi când o să ne vedem data viitoare. Cu siguranță o veți sorbi, dați-o și părinților, pentru că acolo sunt reliefate și câteva greșeli ale părinților pe care le-au făcut în momentul în care nu au reușit să identifice. Părinți iubitori deosebiți, profesori amândoi, n-au reușit să identifice problemele lui Răzvan și n-au intervenit și nu l-au ajutat când trebuie. Dar ulterior și-au revenit și au înțeles problema prin care trece Răzvan și s-a adresat tuturor organelor competente, reușind să-l salveze din această problemă. Dacă aveți acolo un microfon, eu aș zice să dialogăm, nu? Da, cum să nu? Sigur, am văzut, i-a spus mai multe întrebări lui Dan. Dan s-a descurcat foarte bine, este un polițist foarte bun, să știți. Are 17 ani, așa cum vă spuneam, de muncă operativă, nu la antidrog, dar a condus sub unități de poliție, deci este un polițist bun, foarte bun. Am și lucrat împreună la un moment dat. Eu sunt ceva mai în vârstă, adică am mai multă experiență de viață decât Dan. Și ca profesie am undeva în jur de 30 de ani de poliție, dintre care 20 de ani la conducerea serviciului antidrog București, unul dintre cele mai puternice servicii de combatere din România. Este firesc, pentru că vorbim de abordarea fenomenului traficului și consumului de droguri la nivelul capitalei, fenomen care se manifestă pregnant și ați văzut, sunteți bucureșteni, nu mare majoritate, și ați văzut că de multe ori ne întâlnim la gurile de metrou sau pe stradă cu persoane care
se manifestă și care chiar sunt consumatoare de droguri, dependente de droguri. Da. Haideți să avem un dialog, vă aștept cu întrebări din toate genurile, chiar dacă le-ați repetat, chiar dacă le-ați spus și lui Dan, poate sunt elemente noi pe care vreau să vi le aduc la cunoștință și mi-ar face plăcere să purtăm o discuție. Vă rog. Da, voiam să încep eu cu o întrebare. Știm că drogurile sunt de mai multe tipuri. Praf, comprimate, masticabile, pot fi de mai multe tipuri. Există vreo diferență de impact, adică asupra omului? Spre exemplu, știu că sunt, spre exemplu, în Amsterdam, sunt droguri care sunt introduse în brownie-uri, să zicem, în negrese sau în chestii pe care le mănânci, gen geleuri, orice tipuri. Și asta voiam să vă întreb dacă au un impact diferit, diferent de aliment. E o întrebare la care trebuie să vă răspund 3 zile și 3 nopți. Drogurile sunt variate. Dacă vreți, din punct de vedere al modalităților cum se produc ele, avem droguri naturale, deci sunt droguri din plante, fără nicio intervenție suplimentară. Substanța activă din plantă se biosintetizează natural, adică creează pe înțelesul vostru, a celor mici în special, și la plantă produce substanța psihoactivă într-un reflex de apărare împotriva dăunătorilor, dar odată consumată această substanță are un efect psihotrop la om și nu numai, dar noi vorbim de oameni aici, da? Sunt droguri chimice 100%, adică sunt făcute în laborator, nu au niciun plus de substanță naturală. Și sunt droguri semisintetice sau seminaturale. Sunt droguri, acestea însemnând că au un component natural, dar și un component sintetic, într-o mai mare sau mai mică măsură. Da, dar tu ai întrebat foarte bine, o întrebare foarte inteligentă și vastă. Vorbim aici despre modul de agregare, modul cum se prezintă în zona ilicită aceste droguri și avem, da, într-adevăr, sunt droguri care sunt sub formă de praf, sunt droguri care sunt sub formă de lichid, sunt droguri care sunt sub formă de comprimate și aici ne ducem având în vedere starea lor de agregare. Mă rog, modalitatea cum se prezintă ele, avem și modalitatea de consum. Spre exemplu, praful se poate priza, de exemplu, cum ar fi cocaina, adică se trage pe nas. Praful se poate dizolva și înghiți, comprimatele de ecstasy se pot înghiți, multe dintre droguri se fumează, fie că vorbim de jointurile cu marihuana, fie că vorbim despre alte substanțe care se pun în țigări, se stropesc țigările, cum s-ar spune. Deci, practic, nazal, înghițire, injectare și mai nou, un drog foarte periculos care se numește fentanil, puternic, dacă este în formă concentrată, se poate droga persoana respectivă numai printr-o simplă atingere la nivelul cutanat, la nivelul pielii. Deci, practic, pe toate căile poate intra în drogurile pot intra în organism în funcție de tipul lor, de concentrația lor, în funcție de modalitatea cum ele se comercializează. Mulțumesc. Am altă și întrebare? O întrebare. Aici? Credeți că apropiații unui consumator de droguri sunt la fel de afectați ca consumatorul? La nivel emoțional mă refer. Puneți-mă întrebări inteligente, sunteți copii foarte de inteligență, sunteți la talenton, nu? Și pe tine te-am văzut pe scenă, ai prezentat foarte bine. Mulțumesc. Am văzut materialul de pe Facebook. Este incredibil ce se poate întâmpla, incredibil în sens negativ ce pot face drogurile, pe lângă faptul că afectează persoana care le consumă. Asta înseamnă dependență, înseamnă boli și de foarte multe ori drumul către moarte, drumul către iad, exact cum am scris și în cartea mea Marihuana, zborul spre iad, dar afectează și pe membrii de familie, pe cei apropiați. De ce? Pentru că persoana respectivă fură bani, fură din casă, adolescenții respectiv pentru a-și asigura doza zilnică, vând aceste obiecte. De multe ori sunt dependenții în dorința de a-și asigura doza și neamai având un control psihic și fizic, devin violenți împotriva membrilor familiei când nu vor să le dea bani, împotriva persoanelor pe care le văd circulând pe stradă și efectiv le agresează, le zimor lănțișoarele, poșetele. Pentru că dependența de droguri este o boală psihică, numai persoana respectivă, numai dependentul, nu mai are control personal asupra
psihicului și fizicului său și atunci dictează acea substanță. Și clar, eu am spus-o răspicat public în mai multe rânduri, fenomenul traficului și consumului de ilicit de droguri este cel mai mare generator de infracționalitate și efecte sociale conexe. Ce înseamnă asta pe înțelesul vostru? Înseamnă așa, nu vorbim numai despre droguri, vorbim despre violență, așa cum spuneam, vorbim despre dependenți care au ucis, care s-au sinucis și unele cazuri au fost și publice și creează un impact social deosebit. Vorbim de violențe care se comit între traficanții de droguri, de multe ori reglaje de control. N-am avut încă în România lucruri foarte grave, dar vedem în America de Sud, vedem în unele state din Occident, din Europa Occidentală, nu am avut Olanda de curând o violență de acest gen. Și avem de asemenea și infracțiuni mărunte, cum ar fi furtul de ștergătoare, furtul din auto, tot la fel pentru asigurarea dozei zilnice. Deci, practic, drogurile vin la pachet cu tot ceea ce înseamnă probleme de naturare socială, probleme grave, probleme care impietează. Deci afectează un spectru larg. Dacă vreți, este consumul de droguri, o persoană care consumă droguri este exact ca și o pietricică sau o piatră mai mare, cum vreți să considerați, într-un lac care este liniștit, creează unde, se propagă și creează probleme în tot ceea ce înseamnă împrejurările și apropiații acelei persoane care consumă droguri. Mulțumim. Am și o întrebare. Drogurile cum afectează în corp persoana consumatoare? Imaginați-vă un lucru, că vârsta de maximă pentru dezvoltarea creierului și vârsta voastră în timp se dezvoltă până la 22-23 de ani. Deci atunci se definitivează dezvoltarea sistemului nervos central. Nu, bine, asta nu înseamnă că, nu știu, voi nu sunteți echilibrați sau pentru vârsta voastră, conform vârstei pe care o aveți, sau nu înseamnă că atunci când faceți 18 ani nu ați ajuns la vârsta maturității din punct de vedere juridic, dar creierul uman atunci se definitivează și special în partea de emoții spre 22-23 de ani. Imaginați-vă ce înseamnă să consumi pe la 14, 15, 16 ani. Deci, practic, toată evoluția și dezvoltarea creierului este afectată. La nivelul neuronilor se creează o forțare de dopamină. Dopamina este o substanță care ne face să ne simțim bine, îți dă această stare de bine, de moment, pentru că nu trebuie să vă ascund faptul că drogurile îți dau pentru moment o stare de bine. Tocmai asta este marea înșelăciune sau marea păcăleală a drogurilor. Dar ulterior lucrurile se schimbă, poți deveni, așa cum vă spunea și Dan astăzi, dependent. Sunt droguri care dau dependență de la prima doză, sunt altele care nu dau de la prima doză, din a doua, a treia, ai senzația că ai controlul, că nu poți să pățești ceva foarte grav, dar lucrurile se agață, așa spune, dependența se agață de creieraș. Și ulterior, nu poți să trăiești fără acea doză, nu mai îți trebuie mâncare, nu mai îți trebuie apă, îți dorești acea doză care îți dă acel input de 30 de minute, 45, o oră sau poate două de plăcere. Plăcere, imaginați-vă, nu este o plăcere gen, nu știu, ca și cum mâncați popcorn, este acea relaxare, simțiți o relaxare, o situație, o încredere, depinde și de tipul de drog, o încredere în propria persoană, o senzație de putere, dar e de moment, este înșelătoare această, așa cum vă spuneam. Și ulterior, dependența instalată afectează organele interne și am avut o cântăreață britanică, a murit la 76 de ani, a avut o polidependență de droguri și a reușit să scape cu chiu cu vai, dar consumul de droguri i-a afectat sistemul imunitar, care este foarte important pentru organism. O să învățați sau poate ați învățat la biologie. Și a dezvoltat o boală gravă, leucemie, și a murit. Într-adevăr, a murit la 76 de ani, a reușit să scape cu foarte mare efort, așa cum spuneam. Deci, practic, nu fac deloc bine. Pe lângă dependență, pe lângă slăbirea sistemului imunitar, pe lângă distrugerea, măcinarea organismului, și ați văzut și în filmulețe și pe străzi acei consumatori când stau în acea poziție, ați văzut, nu? Stau în picioare și a plecat așa, da? Ca o seceră. Ei nu realizează care este poziția lor și nu realizează care este cerul și care este pământul. Ei au senzația când stau cu capul în jos că de fapt cerul este asfaltul și asfaltul este cerul și de aceea stau în acea poziție. Deci, practic, ei nu mai au controlul corporal și psihic, așa cum spuneam. Am și o întrebare. Rog. De ce iarba este
interzisă în unele țări, dar în alte țări este legală. Și cum ar fi în state, în unele state este legală și în alte state este ilegală. Dulce de acasă, nu? Iar păi vorbim de marihuana și de cannabis, da. Să nu facem o confuzie aici, da, e o întrebare care poate, nu știu, într-un fel intra în contrast cu lucrarea mea, cu căticica pe care v-am trimis-o. Despre marihuana s-au făcut foarte multe legende. Sau sunt păreri pro și contra, sunt pro legalizare și interzicere în continuare. Eu vă spun, marihuana este foarte periculoasă pentru că marihuana din ziua de azi are o concentrație foarte mare de tetrahidrocannabinol, THC, acela care izbește creierul, substanța biosintetizată natural. Sunt țări precum Olanda, singura țară din Europa care are acest regim, unde se permite consumul de marihuana în anumite magazine. Eu nu spun ce este pe stradă. Pe stradă lucrurile stau mult mai grav, în sensul că nu există un control, sunt probleme acute, sunt crize, sunt infracțiuni grave, vă spuneam, chiar reglaje de control de traficanți, nu știu. De exemplu, în Olanda această libertate a consumului în anumite magazine a creat stări de violență, s-au decapitat întrei traficanții, l-ai atat capul unuia și l-a pus în fața unei cafenele pe care acesta o avea, s-a găsit un scaun de tortură într-un container, s-a întâmplat acum câțiva ani de zile, adică violențele cresc foarte mult. Legalizarea în Olanda a avut un scop și turistic, în sensul că mulți turiști din Europa și nu mai vin acolo să încerce, să vadă care e situația. În opinia mea este o greșeală fundamentală, pentru că deși Olanda are un sistem medical foarte bine pus la punct, acum Olanda suferă și pățește și gestionează niște evenimente grave pe fondul acestei legalizări. Mai sunt țări care se discută să legalizarea în anumite cantități, sub anumit control, vorbim de Malta, Germania încearcă o chestie experimentală, dar vorbim de țări care, atenție, au un sistem de tratament foarte bine pus la punct. Și ca să vorbim aici punctual, voi știți în România câte clinici de tratare a dependenței sunt la stat? De tratarea dependenței de droguri? Zero. Știți câte? Zero. Zero. Foarte corect. Foarte. Deci noi nu avem clinici. Imaginați-vă un lucru, se legalizează, nu? Indiferent cum se vinde marihuana, cum se va vinde. Imaginați-vă că nu se poate trata această dependență dacă se agață de creier, așa cum spune. Și să știți un lucru, marihuana este primul pas până la drogurile tari, până la drogurile grele, de mare risc, cum se numesc, pentru că marihuana este catalogată ca fiind de risc, celelalte sunt de mare risc. 95% dintre consumatorii de marihuana au trecut de la un alt tip de drog după ce s-a instalat dependența. Deci, sub nicio formă, legalizarea nu este o soluție, mai ales în România, iar în celelalte țări se discută. Se discută și se discută cu aprofunzime și se fac studii în acest sens. Și mai am o întrebare. Care este al doilea efect al oxicodonei? Tu ești bea citit. Putem să spunem. Oxicodona, despre care a vorbit foarte Rava, care vă rog din suflet să nu-l considerați un idol, pentru că nu este un idol. Rava este un tânăr cu foarte mari probleme din punct de vedere moral, din punct de vedere al propriei existențe, nu? Ați văzut podcastul lui, participarea lui acest podcast, când povestea ce cocktailuri făcea el și ce... Dar ați ascultat și segmentul în care spunea că nu a putut să-și facă nevoia timp de o lună de zile, da? Da. Din cauza acestui consum n-a putut să-și facă nevoia mare și mică timp de mai multe săptămâni, o lună de zile. Măi, n-a fost chiar așa, au fost câteva zile, dar lui s-au părut probabil săptămâni și luni. Oxicodona este un medicament, deci el consuma un cocktail de droguri, consuma droguri care sunt stimulante, adică excitante ale sistemului nervos central, pentru că este și o catalogare aici și vă spun-o foarte pe scurt, avem așa, droguri care stimulează sistemul nervos central, cum ar fi cocaina, sunt droguri deprimante ale sistemului nervos, adică îți dă acea stare de cică, calm, așezare, cum ar fi heroina, și sunt droguri perturbatoare ale sistemului nervos, adică te bulversează ca un vârtej în capul tău, cam astea sunt, deci plus, adică pe plus, îl povestea și în acel podcast, pe plus este partea de stimulant, de stimulare, pe urmă, pe minus este partea de
așa cum spuneam, de depresurizare, de deprimare, de calmare a sistemului nervos central și formă sângele perturbatoare. Lua o combinație, deci lua cocaină cu oxicodonă. Deci, practic, era un stimulant și un depresor. Oxicodona este un medicament cu conținut stupefiant, adică sunt produse industrial și sunt folosite la anumite afecțiuni și la un regim strict. În mod normal ar trebui să se dea numai pe rețetă, dar mai sunt, se deturnează din circuit, mai fură de farmacii, farmaciștii, mai fac fel de fel de combinații. Ei, el asta consuma cocaină cu oxicodonă. Sau se mai consumă, de exemplu, heroină cu cocaină. Se numesc combinația de stimulant și depresor, se numește speedball. Tocmai pentru asta, viteza, a lovit creier. El e într-o situație delicată. Eu sper să reușească să aibă o viață frumoasă în continuare, dar și în situația lui este și Lil Pump, ați auzit de el, nu? Care la fel are probleme serioase. Eu nu spun că nu sunt tineri talentați și că nu, probabil, sunt creatori de muzică, dar eu vorbesc de tineri cu probleme reale, care sunt dependenți, sunt consumatori și dependenți de droguri. Scuzați-mă că vă întrerup, voiam să vă aduc la cunoștință și dumneavoastră și copiilor pe care am aici lângă mine, că chiar la acest subiect a pornit proiectul nostru pe care o să-l avem acum, în finalul săptămânii acesteia, chiar de la acest podcast. Noi fiind copii și interesați într-o anumită măsură de acești artiști, vă dați seama că am început să ne uităm și noi la podcasturi cu ei și am aflat despre anumitele lor dependențe. Și de aici a pornit ideea cu proiectul nostru, proiectul Taberei. Pot pune și eu o întrebare? Te rog, te ascult. Sunt atent, audio. Acum câteva luni, o prietenă de-a mamei i s-a pus, când era în club, droguri în pahar. De ce se întâmplă asta? Da, mă, sunteți atât de inteligenți. Eu cred că atunci când ne vom întâlni, că în condițiile în care o să mai participați o asemenea de activitate, eu promit că dacă voi fi în țară să particip și eu, cred că nu mai plec câteva ore de acolo, pentru că sunt întrebări foarte inteligente. Și mi-aș fi propus, dacă eram acolo, să vorbesc cu voi despre un lucru și să vă prezint și planșe și materiale, să vorbim despre drogul violului sau GHB. Este un drog sintetic foarte puternic, este incolor, insipid, inodor, este ca apa, se dizolvă în absolut orice băutură coritoare, băuturi alcoolice, gazoase, carbogazoase, nu lasă niciun fel de urmă și are un efect foarte puternic, te aduce în imposibilitatea să te mai aperi, se folosește în general de băieți când vor să păcălească fetele, înțelegeți voi la ce mă refer. 90% nu mai știi ce ți se întâmplă și 90% nu-ți mai amintești ce ți s-a întâmplat, decât așa, am audiat fete care cărora li s-au administrat astfel de substanțe și nu-și aminteau decât că era noapte sau zi, uruit unui mașin, că au suit-o într-o mașină, dar 70% îți menții funcția locomotoră, adică mai mergi ca și cum ai fi un om beat. Dar, vă repet, 90% nu mai știi ce ți se întâmplă și nu mai ți aminte ce s-a întâmplat. De aceea este bine și sfătuiesc în conferințele mele, în programele mele de pregătire, să mergeți mai la petreceri unde cunoașteți pe cei care participă, să evitați vilele închiriate, să nu mergeți la petreceri unde nu cunoașteți participanții, aniversații și celelalte persoane. E bine să mergeți cu o persoană cunoscută cu care să discutați, să nu vă duceți la toaletă, să vă lăsați dacă aveți persoane dubioase în jurul vostru, în special în cluburi sau la aceste petreceri, să nu vă duceți, să lăsați persoana respectivă să se uite la pahare sau dacă vă întoarceți să mai găsiți acel pahar, pentru că 2 mililitri sunt suficienți și am capturat anul trecut, anul ăsta nu, dar anul trecut am capturat inclusiv la festivalurile de muzică acest tip de drog la filtrul de la intrarea la festivalurile respective. Deci, în special fetele să fie foarte, dar și băieții, pentru că am avut și în zona LGBT capturate aceste droguri, să fiți foarte atente și să filtrați foarte bine prezența voastră și modalitatea cum vă implicați și cum vă acceptați anumite invitații. Ca să mai vă spun, deși pare grav și este grav, au fost situații în care unor fete li s-au administrat aceste substanțe și au fost violate. Și nu de către o singură persoană, de mai multe persoane. Da. Am și o întrebare. Da.
poți să oprești o persoană care nu vrea să se oprească? Ce se întâmplă dacă iei drogurile? Dacă iei drogurile și persoana este dependentă cronic, adică este foarte dependentă sau mai pe înțelesul vostru consumă de mult timp și droguri care sunt puternice, dacă nu mai consumă droguri, intră în sevraj. Sevrajul este revolta organismului care cere acel tip de drog. Și organismul se revoltă prin crize, prin crampe, prin dureri, prin stări de input violent. Se manifestă în multiple modalități. Abstinența, faptul că nu mai consum, abstinența dă această stare de sevraj. Dacă se depășește această stare de sevraj, care poate să vină în valuri, adică intri la 2-3 zile dacă nu consumi, poate să-ți revină o săptămână, la 2-3, dacă tu nu continui să consumi, poate să și după o lună de zile organismul să-și ceară în continuare. Dacă nu treci această stare, persoana respectivă revine la consum sau singura soluție să depășească aceste probleme este soluția mea cu medicamente, medicamentoasă, adică se administrează anumite medicamente care au și ele conținut stupefiant, dar se mai slabe și se scade doza ușor, adică se trece pe altfel tip de dependență, de exemplu, cum ar fi la heroină, metadona, se trece pe alt tip de dependență și apoi se micșorează doza ca persoana respectivă să poată să elimine dependența, dar nu se elimină ușor, cel puțin 6 luni de tratament, specialiștii spun că se merge până la un an, iar după ce se termină tratamentul medicamentos obligatoriu ca să facem reparația, restaurarea neuronală, trebuie obligatoriu să se facă psihoterapie sau terapie de grup sau alte modalități psihoterapeutice care ajută practic consumatorul să redevină o persoană normală, iar dacă persoana respectivă, tânărul respectiv, adolescentul respectiv a debutat la o vârstă mică, 15-16 ani, și a ajuns să fie dependent cronic, adică să fie grav, cum s-ar spune, foarte puțini adolescenții am văzut la tinerețe sau aproape de 30 de ani, nu știu, o vechime în profesie, foarte puțini cazuri în care am văzut că au scăpat, iar dacă au scăpat, au rămas cu sechele, adică vorbesc mai încet, judecă mai încet, au tendința tot timpul către dependențe. Și mai mult decât atât, țineți minte un lucru, au spus-o specialiștii de curând americani după un studiu, copiii din persoane dependente sau care au consumat droguri, în proporție de 25% au tendința și ei către viciu, adică este ca o moștenire a părinților, ca o moștenire ereditară, se duc către vicii. Iar persoana care a avut un viciu de care a scăpat, toată viața o să fie vulnerabilă în fața unor vicii. Sunt persoane care, spre exemplu, au fost consumatoare și au reușit să scape, dar s-au apucat de alcool, dependența alcool, care este și asta foarte gravă. Și să știți că sunt foarte mulți dependenți în jurul nostru, unii o spun, unii nu. Pot trece pe, nu știu, pe un alt tip de dependență, fumează foarte mult, spre exemplu, că și nu este un tip de drog. Și alte probleme de acest gen. Da. Am și o întrebare. Și? În ce locuri suntem expuși la droguri? Adică să avem grijă. Foarte corectă întrebarea. Sunteți expuși la petrecerile private unde nu cunoașteți. Vi se poate administra fără știința voastră în pahar, așa cum vă spuneam, în special drogul violului, și de asemenea vi se poate da, pentru că nu există un traficant de droguri. Au fost foarte puține cazuri, numai fetelor care au fost victimele traficului de persoane, care au fost obligate sau li s-au administrat cu forța. Există presiunea anturajului pe care voi nu o simțiți. Spre exemplu, la o petrecere beți un pahar de ceva, la o petrecere privată, și cineva aprinde un joint, voi sunteți 4-5 fete sau cu băieți și jointul merge poștă, să mă scuzați că spun lucrul ăsta, dar știți ce înseamnă asta, adică de la unul la altul. Iar voi îmi spuneți nu și atunci riscați stigmatizarea, presiunea. Cine reușește să treacă psihic de această ofertă este puternic, dar nu întotdeauna reușim. Asta este problema, de aceea trebuie să evităm aceste anturaje. 2. Mare atenție unde vă duceți la petreceri. Mare atenție la petrecere care sunt la restaurante, nu în case private, am discutat la punctul 1. În restaurante, în tabere, în excursii. Mare atenție la școală, vedeți că sunt anturaje. Sunt elevi din alte clase,
există orele de chiul, când se pleacă de la școală, hai să mergem, hai să mergem în parc, hai să mergem excursii și tabere, o altă categorie. Primul joint într-o tabără la mare a fost, este primul unui capitol din Marihuana zborul spre anul. Și mai e un capitol, dacă vă uitați la cuprins, spart la școală, da? O să vedeți acolo cum Răzvan era nu m-am ferit să folosesc termenii voștri, termenii pe care voi uzuali folosiți. De fapt, cartea este după un jurnal al lui. El ți-a ținut un jurnal în mântre de limpezime, dacă el există, eu spun semi-limpezime. Și când și-a revenit în totalitate după cei 6 ani de luptă, atunci am reușit să-l chem la mine cu jurnalul, să discutăm și am scris timp de 2 ani de zile această carte. Trebuie să evitați aceste conjuncturi și să nu uitați un lucru. Orice înseamnă substanță care dă dependă la cele ușoare care sunt legale, legale dar nu pentru voi, pentru că până 18 ani nu ai voie teoretic să fumezi și să consumi alcool, dar și terminând cu drogurile, orice substanțe de acest gen înseamnă ani minus din viață, din viața voastră. Și imaginați-vă că poate, nu știu, din punct de vedere ereditar, bagajul pe care îl aveți, din punct de vedere al condițiilor de trai, puteți să ajungeți, nu știu, la un 70-80 de ani, Doamne ajută, 90-100 chiar, în condițiile în care sunteți înclinați către vicii, aceste substanțe mănâncă organismul și scade speranța de viață. Indiscutabil, au spus specialiștii foarte, foarte clar. Sunt consumatori de droguri dependenți care au murit pe fondul altor afecțiuni, neapărat supradoză, că și supradoza este un pericol, au murit la 20-30 de ani, ca să mai spun că unii psihoze s-au sinucis sau au suferit accidente pentru că au confundat, spre exemplu, ușa de la toaletă cu ușa de la balcon și au călcat în gol de la etajul 10. Deci, știți, ați auzit, cu siguranță sunt multe situații, sunt și filme artistice care sunt relevante în acest sens. Am și eu o întrebare. Mulțumesc pentru întrebare. Și după mai am și eu una. Deci, vreau să vă întreb dacă consumul de droguri poate, cum să zic, poate asigura boli mentale. Păi sigur, da. Dependența, deci consumul de droguri dă dependență psihică. Dependența psihică este catalogată în nomenclatorul medical ca fiind o boală. Deci, practic, creierașul nostru, așa cum vă spuneam, neuronal, se dereglează. Și aia este o afecțiune. Și această afecțiune se poate repara, cum vă spuneam, medicamentos, psihoterapie sau alte intervenții. Deci, practic, este o boală, o boală complicată, o boală care nu se rezolvă ca o zgârietură. Îi dai cu bani o cină, o cureți, dau bășire, totul este ok. Sunt nicio formă. Sau nu este o zonă, de exemplu, o afecțiune, o rană care a făcut puroi sau care a făcut infecție. Nu, cureți, faci acolo injecții locale. Nu. Sau intervii chirurgical. Nu. Pe creier nu se poate interveni chirurgical la dependență. Creierul trebuie reparat numai cu medicație, dacă se ajunge într-o stare gravă, numai cu medicație și, așa cum spuneam, și cu intervenții de specialitate, psihoterapie, la psihiatru se pot face lucrurile astea, la specialiștii care sunt autorizați sau chiar la psihologi, pentru că și ei au rolul lor, deși vorbim aici de o altă zonă, care interferează cu zona psihiatrică. Mulțumesc. Mai am Mulțumesc. Și o întrebare. Și eu o întrebare. Vă răspund tuturor, promit. De ce se apucă oamenii de droguri? Adică vor să se sinucidă sau ce vor când se apucă de droguri? Mă, tu ești băiat deștept. Câți ani ai? Ia spune. 9. Ești mai inteligent pentru 9 ani, să știi. De ce se apucă de droguri? Cum te cheamă numele mic? Andrei. Oamenii au o tendință prin construcție către viciu. O construcție care de multe ori se manifestă prin senzația că atunci când apare o problemă, drogul este un refugiu și numai drogul. Aș face o comparație, respectând dimensiunile. Aveți tendința, spre exemplu, când aveți o ceartă în casă sau aveți o ceartă cu un prieten bun, aveți o dispută, nu? Aveți tendința să vă duceți să povestiți cuiva. Nu, hai să zicem că vă ceartă mama acasă. Te ceartă mama acasă. Băi, ai luat o notă proastă, Andrei, de ce? Ai tendința uneori să mergi să spui celui apropiat, să spui prietenului tău? Există tendința asta. Există o tendință de exteriorizare. Simți nevoia, crezi că spunându-i prietenului tău cel mai bun este soluția. Dar nu este soluția să spui prietenului, pentru că prietenul te poate ajuta cu absolut nimic. Care și tu 9 ani, el nu poate interveni pe lângă părinți și nu face altceva decât sub o formă sau alta să spunându-i. Într-adevăr, te descătușezi, dar nu te ajută cu absolut nimic.
respectăm proporția și este și cu drogul. Tu crezi că dacă ai consumat acea substanță și pentru o oră, două, uiți de acea problemă, tu crezi că tot se rezolvă? Adică ai imagine, ai senzația că, nu știu, spre exemplu, Doamne ferește, îți moare un apropiat, nu știu, îți moare un părinte sau îți moare un bunic și zici, bă, ce necaz, nu? M-a crescut, am copilărit, moartea este inevitabilă. Și atunci te duci către ce pot să fac? Să mă duc să consum droguri ca să uit. Uiți o oră, două, trei, maxim. După care devii dependent. Nu este asta o soluție. După care, în momentul în care îți revii, că droguri au o perioadă de high, o perioadă în care ai efectul drogului, dar și o perioadă de down, de cădere. Atunci apare depresia, apar psihozele, apare starea de sevraj și atunci lucrurile se amplifică mult mai mult. Te gândești mult mai mult la necazul tău și atunci simți nevoia să mai iei încă o doză. În general, pe fondul acestor probleme, concepția greșită conform căreia poți rezolva o problemă, un necaz, o situație, chiar și în dragoste, nu? Au fost tineri care s-au apucat din dragoste, pentru că au fost părăsiți de iubit, iubită, și au crezut că drogurile sunt un refugiu. Nu. Eu cred că în toate problemele pe care le avem noi, este foarte important ca ele să fie conștientizate. Adică, spre exemplu, vorbim despre în dragoste, trecem puțin registru, nu vorbim despre moarte, vorbim despre un lucru, este frumos, în esență, dragostea, nu? În momentul în care tu placi pe cineva și persoana respectivă nu te place sau te-a plăcut sau ți-a arătat că te-a plăcut după care și-a ales pe altcineva, trebuie să conștientizezi situația, nu? Să o iei ca atare, să te gândești, să nu încerci să o eviți și să încerci pe cât posibil să treci prin ea, cum s-ar spune, făcând lucruri care sunt pozitive și care te pot face să uiți și care te ajută să treci într-o zonă pozitivă. Spre exemplu, sportul. Face sport, mulți dintre voi, nu? Sportul înseamnă, dacă îl faci din plăcere și mai ales dacă îl faci de performanță și ai și satisfacția câștigării unor meciuri, atunci creierul nostru secretă aceea substanță pe care o secretă drogurile. Se numește dopamină, într-adevăr în cantități mai mici. Dar este o cantitate sănătoasă. Și simt nevoia să mergi iar la sport, să faci iar din sport, să fii iar campion. La școală, la fel, dacă sunteți campion, dacă învățați foarte bine, dacă ați luat un premiu, ați ieșit în fața clasei, ați avut acea senzație de plăcere. Înseamnă picături, le spun eu, dar sunt cantități foarte mici, nu sunt picături de dopamină. Și toate acestea te fac să fii bucuros, să fii fericit. Putem să ne luăm aceste picături de dopamină și din lucruri pozitive. Și necazurile pe care le avem să încercăm să le acoperim atunci când ele vin cu sport, cu ești în aer liber, cu, nu știu, cu cititul, cu aceste tabere, nu? Sunt soluții, da. Mulțumesc, Andrei, pentru întrebare. Da, ați văzut că a mai intrat cineva, el este colegul nostru Teo, este acasă, deoarece a intrat la liceu astăzi, a primit rezultatele de intrare și mâine... Bună seara! Mulțumesc. Mâine se va duce să se înscrie și de asta s-a dus acasă în seara asta ca să se înscrie mâine. Mai am și o întrebare. Stați puțin cu întrebările. Nu știu dacă mă aud, dar la Mihai Viteazu din Ploiești. A, felicitări, da, și ne vedem la conferință. Da, la conferință. Felicitări încă o dată. Mulțumesc mult. Și o întrebare. O mare parte din copiii de ei sunt și liceeni. Și știu, am văzut toți la televizor că dependența aceasta e în floare la liceeni, cum s-ar spune. Voiam să vă întreb, ipotetic vorbind, dacă am avea un coleg, un prieten apropiat și de la liceu sau nu, cum putem să-l ajutăm? Fiindcă nu putem să-i spunem doar, băi, nu mai face asta, fiindcă nu are un anumit efect asupra lui, asupra gândirii lui. Dragilor, sunteți atât de deștepți încât ați epuizat 30% dintre subiectele pe care trebuie să le discut eu. Le discutam la orice conferință sau la orice fel de activitate cu voi. Dragilor, este frumos să faci bine, corect. Însă, eu am văzut foarte puține situații, nu știu, să zicem adolescenți de 15-16 ani, care au putut să ajute între ei, indiferent că au fost prieteni sau nu. Voi nu prea puteți cu ce să ajutați, pentru că dependența nu se rezolvă cu o vorbă bună, nu se rezolvă cu încurajare. Eu vă zic așa, în momentul în care a debutat în consumul de droguri și nu s-a agățat dependența, puteți să discutați cu ei, să-i le explicați atât că vă ascultă ei, să-i luați la un sport, să încercați voi, individual. Dar dacă ei vă spun așa, bă, trag de 3 luni de zile, de 5 luni, de o lună, uite, de un an, uite, am luat, simt nevoia să iau, uite, am trecut pe altceva, de la cannabis am trecut pe altceva, atunci învățați-i să meargă, fiind minori, nu se pot descurca singuri, nu își pot lua tratamentul singuri, să se ducă să discute cu părinții.
Iar dacă, de exemplu, că au mai fost situații, părinții sunt despărțiți, Doamne ferește, părinții sunt, au decedat sau au altfel de probleme, plecați în străinătate, atunci învățați să discute cu cei apropiați sau dacă nu, încercați să discutați cu cadre didactice, pentru că eu am mare respect față de, de ele, de cadre didactice, le consider ca fiind părinții de la școală. Deci în ala 5, 6, 7 ore, un dascăl bun care trebuie să fie în mod normal și un mentor, și sunt mentor mare major dintre ei, ne pot învăța foarte multe. Și atunci noi mergem cu instructorii și către cadre didactice, învățăm ce să facă, cum să comporte, cum să identifice și cui să adreseze. Ei practicau un instructaj de acest gen, iar ei sunt adulți. Înțeleg foarte bine care este situația. Deci învățați dacă puteți, dacă au ajuns la un grad de dependență, învățați să discute cu părinții și să discutați cu adulții, pentru că altfel nu puteți rezolva situația. Și credeți că instituțiile acestea specializate aduc un ajutor mai mare în situațiile acestea? Dragule, problematica... Ne auzim? Da, da. Problematica traficului și consumului de droguri se rezolvă pe trei paliere. Este extrem de complexă problema. Avem o dată așa. Combatere. 1. Combaterea înseamnă, să vă spun pe înțelesul vostru, băgatul la pușcărie. Adică dosare penale împreună cu procurorii de cot. 2. Este prevenirea. Ce înseamnă prevenirea? Spre exemplu, deplasarea la voi, la școală, a unor specialiști care să vă spună. Eu sunt unul dintre oamenii care am fost în toate unități de învățământ de cei 20 de ani și am făcut-o din propria inițiativă de foarte multe ori, nu într-un cadru adecvat, pentru că România n-a înțeles mult timp ce înseamnă prevenire, combatere și nici tratament, și o spun răspicat acum, chiar dacă sunt oarecum critic și în legătură cu ceea ce am făcut eu. De aceea am și scris cărțile astea pe care le distribui cu mare, le dau gratuit cu mare, mare drag, pentru că cred eu că numai așa putem să schimbăm lucrurile. În bine, și 3, punctul 3 este cea de tratament, zona de tratament despre care am discutat, că nu sunt clinici. România a pierdut tempuri importante și v-aș da decât un singur exemplu. Timp de 20 de ani am avut legislație antidrog. Adică în perioada 1989-2000, până a apărut legea de specialitate, până a fost promulgată legea de specialitate, nu am avut legislație antidrog. În acești 10 ani, fenomenul s-a transformat în mod fabulos din țară de tranzit, am devenit țară de consum și ușor lucrurile s-au dezvoltat. Cred eu că decidenții, în special cei de la nivel politic, conducerile ministerului, n-au înțeles foarte clar la momentul respectiv. Dar acum nu trebuie să mă plângem în batist. Am spus-o răspicat, ei au înțeles că eu am înțeles sau că noi am înțeles lucrurile astea, oamenii au înțeles, dar... Nu e asta soluție. Soluția este să luptăm. Soluția este ca noi specialiștii să fim cât mai aproape de voi, cât mai aproape de părinți, să vă facem să înțelegeți care sunt realitățile pe care noi le cunoaștem și în același timp, dragilor, și voi să fiți alături de colegii voștri. Și vă dau un exemplu. În județul Giurgiu s-a creat un program extraordinar de la Consiliul Județean care se numește Detașamentul Antidrog. Sunt copii pe care eu i-am învățat, am discutat cu ei și ei înșiși au făcut echipe care au mers în școli și au făcut comunicare și discuții cu proprii colegi, încercând să ajute să disemineze informația pe care eu l-am transmis-o, pe care noi specialiștii le-am transmis-o. Adică, practic, cred eu că trebuie să punem osul la muncă, trebuie să exprimăm, trebuie să încercăm să schimbăm puțin percepția și modul de acțiune. Vorbeam mai devreme despre traficul de persoane, adică cum ziceați dumneavoastră că bărbații droghează femeile ca să facă trafic și mai multe chestii. Așa, puteți să ne explicați mai multe despre metoda Loverboy? Am auzit-o, am citit-o pe net și poate are legătură cu această chestie. Da, de foarte multe ori există legătura între traficul de droguri și metoda Loverboy, în sensul că, în general, se punctează minorele. Adică undeva 15-16 ani, frumușele, dezvoltate. Cei care recrutează sunt fie minori, puși de către majori, fie majori. Lucrurile sunt foarte simple. Impresionează prima oară. Au posibilități materiale, mașini decapotabile, dacă sunt adică majorii, lanțuri, bani, figuri. Sunt Filipe o relație de dragoste, vine inevitabil apropierea, e aplicabil și peste 18 ani. Dar eu spun în general în zona minoratului, pentru că discutăm despre voi, nu?
Vine dragostea, apropierea fizică, oarecum firească, respectând legea, bineînțeles, cu limitele ei. Și la un moment dat, când minora face 18 ani, vine propunerea de relație sau de căsătorie. Nu prea se păcălisc ei să se și căsătorească, dar vine propunerea de relație. Și povestea este în proporție 90% în felul următor. Draga mea, vreau să facem copii, să facem o casă. În traducere de stradă, știți cum se numește asta? Manglă. Deci aplic o manglă de asta grav. Să facem o casă, să ne simțim bine, să călătorim, să... Fata, dragoste, nu mai vă spun că la început, ca s-o agațe sau pe parcursul relației, îi spune, dragă, are și o linie de coca, hai să strag din... de pe umăr, hai să tragem amândoi, mamă, ce mare, o face și dependentă. Deci e și îndrăgostită, e și dependentă de substanță. O face la dublu, știi cum s-ar spune, la dependență. Și după care face 18 ani. Hai să mergem într-o țară. A fost cândva Turcia la modă, hăt, când erați voi mititeri, a fost Spania, Italia, acum sunt țările nordice, Canada, Statele Unite. Când ajung acolo, băi, ți-am găsit ceva de muncă, uite, îngrijești o bătrână, iei 3.000 de euro, eu mă duc și lucrez la un șantier sau, mă rog, mă duc și fac alba neagră la piciorul podului. Și câștigăm bani, totul bine și frumos. Hai, uite, am închiriat un apartament, 1000 de lire sterline, uite, în Londra, da. Și apar discuțiile, bă. Bă, știi care treaba, n-am făcut nimic la alba neagră. Bă, știi care, bă, uite, baba aia a murit. Nu mai vrea să mă angajeze. Hai să găsim o soluție. Bă, uite, am eu un moș, aia mă stai decât cu el așa. Stai să spun și rămâna pe picior prima oară să... Băi, acum dacă vrea și el ceva, știi că eu totuși te iubesc pe tine foarte mult și indiferent că cine se atinge de tine, unde pup eu, a pupat Alexandru Ioan Cuza, obrazul cui? Lui Moș Ion? Roată. Și lucrurile merg către zona asta. După care ea își dă seama, sub o formă sau alta, dragostea nu mai e atât de arzătoare, combinată și cu droguri, și apar discuții. Și aici pot apărea violențele. Au fost situații în care le-a ținut, am avut situații cumplite, băgate în frigider, ciupite cu patentul, nu știu, legate, grave, violențe grave, pentru că ele nu mai vor să presideze. Și practic, sau unele au acceptat, n-au zis nimic, de teamă de rușinea părinților, cum să mă duc eu acasă să-i spun că de fapt Gigel este profesionat. Când Gigel a venit la părinți, m-a cerut, mă s-au dus cu ea acasă la familiile lor care au tot traficanți, le-a prezentat. Uite, iubita mea, da, totul frumos, ia un inel, un cercel, domne, sunt cu familia X, extraordinară. Cam asta este metoda la vărboi. Din păcate, sunt multe fete care nu reclamă, pentru că se fac de râs. Ei nu mai sunt chiar așa de violenți cum erau acum 7-80 ani. Și-au dat seama că sunt în pericol și sunt foarte atenți. De multe ori cedează, bine, dragă mea, niciun fel de problemă, nu dai mie banii care câștigi, te dai 50 cu 50. Bine, m-am înțeles, uite, nu, uite, îți plătești chiria aici la apartament, iar te protejezi pe stradă și îmi dai și mie la, în fiecare zi cât faci tu, 1500 de euro, ok, îmi dai și mie 200-300, adică sunt unii care cedează la limite, la maxim. Și ele în continuu să prostitueze, să, adică undeva aici este nebunia, fetelor, să nu credeți în cuvinte frumoase, asta e cel mai important, iar dragostea nu se cumpără. Și dacă vi se prind cărchiile, duceți-vă către gheață câteva zile să vi se stingă și încercați să realizați că de multe ori sunt capcane din care scăpați cu greu, se poate scăpa cu greu și de multe ori cu sechele și cu ștampile pentru toată viața. Și drogurile plus traficul de persoane înseamnă o combinație letală. Iar România, din păcate, a rămas timp de mai mulți ani țară sursă pe linia traficului de persoane, asta însemnând așa, că cele mai multe victime din Europa, și nu numai, sunt din România. Da, într-adevăr, România este o țară mare, medie spre mare, din punct de vedere numărul de locuitori, româncele sunt foarte frumoase, foarte inteligente și sunt apetisante pentru traficanții români și pentru traficanții străini, care au fost duse la produși de către albanezi, ruși, marochini sau marocani, sau alte naționalități. Da, este o situație, da. Dacă știți, cu frații Tate, că sunt ei acuzați de... Mă provocați cu mizerabile ăștia. Da, frații Tate au altă metodă. Bine, acum ce se întâmplă? Și un dosar în lucru. Eu nu pot să spun foarte multe. Am participat de prână cu băieții la zona asta. Ei au încercat altceva. Au combinat cu o zonă influencer sau și-au creat niște simpatii. Au avut o anumită atitudine. Erau tip mai îngrijiți. Au venit cu ăsta...
britanico-american. În esență, în opinia mea personală, nu mă pot pronunța că e un dosar părul, v-am spus, tot la vărboi înseamnă și ei, dar un alt tip de la vărboi, de aia stilați cu Bugatti sau ce mașină aveai, Ferrari sau așa. Da, Bugatti. Sunt la nivel, câștigau o căruță de bani din tot ceea ce făceau pe net, toate postările și toate... Dar în esență, imaginați-vă, cred că și-ar dori acum să dea viața înapoi și să nu facă ceea ce au făcut, pentru că e cumplită pușcăria, iar ei vor ieși tăbăciți bine din România, o să vedeți. Au crezut, au subestimat autoritățile din România. Încercați să dezbrăcați, că voi sunteți foarte inteligenți, să dezbrăcați puțin de aparențe ceea ce spune media sau ceea ce ați văzut voi pe internet și să realizați în esență că sunt măgari. Sunt măgari, ei puteau să facă și o zonă de influencer din altceva, neapărat din comportamentul față de femei sau modalitatea cum ei se exprimau pe în online. Da. Mulțumesc. Altcineva, altă întrebare? Mai aveți întrebări? Teo, vreo întrebare? Nu, aș fi avut aceeași pe care a spus-o și Pepe, că dacă în situația în care mă întâlnesc cu cineva care este dependent de droguri, cum aș putea acționa, cum să-l ajut, dar nu doar cu vorbă bună. Mai era și varianta, nu știu, să vă duceți, să spuneți cuiva, să spuneți că o specialiști voi, dar eu spun, ce specialiști puteți să abordați voi ca și prieteni? Haideți să extindem puțin discuția, dacă te gândeai tu la întrebarea asta. Vă puteți duce la specialiștii în consilieri de la Agenția Națională Antidrog, da? Da, dar știți că acești prietenul vostru sau prietena voastră care este dependentă, nu poate merge cu forța, trebuie să vorbiți cu ea prima oară. Deci tot la discuția cu ea, el ajungeți odată, a doua oară. Fiind minoră, minorii nu îi primesc la anumite chestiuni de consiliere fără acordul părinților. Deci tot la părinți ajungeți. Dacă vă duceți la poliția antidrog care este în combatere, seamănă cu sifoneală. Polițiștii de acolo nu o să găsească, nu o să zică, bă, hai că te droghezi, ai purtat un joint la tine, ai la pușcărie. Nu se face lucrul ăsta. Dar în același timp, da, o să aflăm și este important cine îi vinde, da, corect, dar în același timp, tot la consiliere și tot obligație legală, scris în legislația de specialitate, ca persoana respectivă să fie trimisă către un centru de consiliere de la Agenția Națională. Deci ce faci la aceeași discuție? Discuție, valoare, discuție cu el, ea, să vedem cum sunt, în ce stadiu, așa, dacă a luat o razna grav sau nu și voi realizați, pentru că îi cunoașteți foarte bine, și alea sfătuit să meargă către părinți sau, uitați, e bine că discutăm din nou, dacă voi credeți că părinții sau apropiații sunt de bună credință și el de ea să feresc, duceți-vă și chiar dacă vă dușmănește și chiar dacă, nu știu, nu o să-i placă, spuneți-le voi, dacă ei nu spun. Există posibilitatea să atrage și unul propriu, adică să zică, de exemplu, să fie un părinte care categoric, ce-mi spui mă tu mie că se drughează fata, băiatul meu, că dacă voi considerați așa cât realizați voi din punerea cunoașterii umane, ca acel părinte, persoană care îngrijește fata sau băiatul, adolescentul sau adolescenta, sunt ok ca să purtați o discuție. Așa, cu asta puteți să-i ajutați. În adevăr, este un efort, vă expuneți, dar puteți să câștigați. În rest, nu puteți, v-am spus că nu este o cicatrice să o curățați, nu este un, nu știu, să-i cumpărați un medicament, îi duceți sau îi dați 500 de lei de la voi și el își cumpără, nu știu ce, un leac magic și s-a lăsat dependență. Nu, lucrurile sunt extrem de complicate și fără adulți nu se poate. Da. Nu putem să aducem specialistul la persoana care se droghează, adică să nu cem persoana la specialist. Adică... Păi, în general nu sunt tratamente la domiciliu. Nu, și oricum să fim minori obligatorii, trebuie și consimțământul părintelui pentru tratament. Deci, indiferent ce ar face, tot acolo ajungem. Nu, specialistul nu o să vină cu trus, adică o să vină, de exemplu, ambulanța antidrog, să vină cu metadonă, știți? Nu. Da. Am și eu o ultimă întrebare pe care am primit-o din public din spate. O ultimă întrebare. Cum își pot da seama părinții că copiilor sunt consumatori? Care sunt semnele? Vai, e spectaculoasă întrebare și corectă, da. Este o întrebare pe care o primesc frecvent. Apropo, și ne vedem, să nu uit, ne vedem pe Facebook.
Instagram, Twitter și pe TikTok. Introduceți Cătălin Țone cu diacritice dependent de antidrog. Ne vedem acolo și dacă sunt întrebări și dacă aveți și sau cunoștințele voastre au curiozități, le răspund fără niciun fel de problemă. Mă ajută și un prieten de la ProTV, Șurubel, dacă ați auzit de el, de la Vorbește Lumea. Suntem acolo, da. Echipă, el le prea, le cizelează, le perie și după care le discutăm împreună. Semnele sunt multiple. Cred eu că cel mai important este comportamentul, schimbări de comportament din punct de vedere al comunicării, din punct de vedere al prezenței, din punct de vedere al comunicării în familie și în afara familiei, zlăbitul, starea fizică, dar nu trebuie confundată cu pubertatea sau cu o slăbire intenționată, nu știu dacă, de exemplu, fata, adolescentă dorește să slăbească, să arate mai bine, să merge la sală, să nu există o astfel de confuzie. Este zona de anturaj. Dacă, de exemplu, schimbă anturajul, persoana, adolescentul respectiv, văzut de ce, cum, când, absența de acasă, legătura cu factorii școlari, să vedem când absentează, de ce, cum, dacă a scăzut nivelul rezultatelor școlare, stările de somnolență, stările de insomnie, nejustificate, relațiile de iubire, de prietenie cu, nu știu, are un iubit dubios, nu? Lover boy, nu? Discutam despre el. Sau o iubită care la fel este consumatoare sau într-o familie cu probleme. Ajunge la chestiune fizice, ne întoarcem oarecum la chestiune, puncțiile, nu știu, adică injectarile, semne de injecție, de ace pe corp, într-un stadiu avansat al dependenței. Obiecte, nu? Vedem foițe, vedem grindere sau grindere, știi ce sunt alea, nu? Mărunțitoare mecanice de, nu, zicea că ați auzit în filme, mărunțitoare mecanice pentru marihuana, sunt ca niște căpăcele așa care sunt folosite pentru dispersarea marihuanei, vederea atingerii efectului maxim înainte să introducă în țigară. Găsea unor comprimate sau folii cu urme purtătoare sau cu, mă rog, cu praful, cu... cere bani mai mulți decât trebuie, dar nu să-și cumpere ceva de la boss sau de la, nu știu, de la, sau cere anumite sume de bani pentru anumite lucruri, dar aceste sume de bani nu sunt reflectate în ceea ce și-a cumpărat. Adică, nu știu, dăm și mie să-mi iau un training Nike, să zicem. Și, de fapt, nu vine cu un training Nike, ci vine cu un training, nu știu, de la Vitam. Și atunci te întrebă de ce mi-a cerut totuși cei 500 de lei, știi? Sunt multe elemente. Eu cred că, și trebuie să o știți și voi, nu fac un secret din lucrul ăsta, sunt sfaturi pentru părinți care sunt sfaturi clare, dar trebuie să o știți și voi. Cred că voi, și mă bucur că sunt acolo și adulți, am înțeles, supraveghetorii voștri, profesorii, părinții voștri, unii, este foarte important să se discute cu voi. Eu le spun părinților, îi sfătuiesc în sensul de a fi aproape de voi, le spun că ei trebuie să-și dezbrace haina părinților când voi sunteți adolescenți de pe la 11-12 ani și să îmbrace haina adolescentului, să intre în lumea voastră, să discute cu voi, să vă înțeleagă, pentru că vorbim aici despre schimbări de percepție între generații, chiar conflicte între generații, modalități de gândire diferite, iar voi trebuie să fiți înțeleși, dar în același timp trebuie să ascultați și voi părinții. În același timp trebuie să realizați și voi că binele, în condițiile în care părinții sunt normal, dar în proporție 99% părinții sunt normal și vă doresc tot binele din lume, dar de multe ori ei nu știu să se exprime, pentru că, și mai ales în problematica antidrog, pentru că să știți un lucru, nici n-au de unde, pentru că sunt generații, nu știu, părinții voștri acum, dacă vă aveți 16-17 ani, probabil că părinții voștri au undeva 40-50 de ani, nu știu, pe timpul nostru nu erau droguri atunci. Nu știm exact care a fost situația, nu știm exact care sunt efectele, n-avem un background, o reprezentare a lucrurilor. Și voi trebuie să fiți aproape de ei. Și trebuie să vă gândiți la un lucru, că cei mai dragi, cei mai apropiați și cei care într-adevăr se gândesc cât de bine la voi sunt părinții, sunt rudele și de ce nu prietenii adevărați, prietenii care, nu știu, vă înțeleg și la bine și la rău și vă acceptă defectele, este important. Și să nu uitați un lucru și aș vrea să închei cu asta. Eu le spun adolescenților la fiecare conferință, le spun discuțiile mele pe cele patru sisteme de comunicare, deci din când în rând o să apară și un canal YouTube. Deci vorbesc de la ora actuală de Facebook, Instagram, Twitter și TikTok. Le spun că tot ceea ce fac în adolescență, în special la școală, vor purta ca un bagaj
toate faptele, toate gesturile, toate problemele sau lucrurile bune sau lucrurile vor purta cap un bagaj toată viața, cap un rucsac sau care poate să fie unul ușor de firmă, frumos, drăguț sau cu aerisire ca să nu transpir sau poate fi un rucsac foarte greu, cu pietre de moară. Și vă spun și de ce, pentru că cu siguranță vă veți întâlni în lumea asta sau se va auzi, dacă voi, de exemplu, spre exemplu, dintre voi vor avea, în timp că acum sunteți copii cu minți, probleme cu o dependență, cu un comportament deviant, cu anturaje dubioase, se va discuta peste aici. Uite-mă și pe aia care, uite, umbla cu nu știu cine sau era o drogată sau era un drogat. Și eu vă spun un singur exemplu dau de la mine, când am făcut reuniunea la 30 de terminale liceului, vedeți ce mult timp a trecut. Am avut ocazia să stau într-un colț cu băieții care, gașca noastră, activă așa din clasă, și vă spun că am auzit, eu am rămas blocat, erau discuții ca acum 30 de ani. Uite-mă și pe proasta clasei, care învăța ultima, uite-o și pe deșteaptă, uite-bă a ajuns procuroarea asta, uite-bă asta ce a ajuns, uite, a fost foarte cea mai bună din clasă și s-a îndrăgostit de, să mă scuzați, nu vreau să fac nicio diferențiere etnică, de țiganul ăla și a fugit cu el. Sau toată viața veți fi urmăriți de ceea ce faceți în liceu și de ceea ce faceți în adolescență. Și dacă vă faceți, v-am spus, un așternut bun, o duceți bine așa. Dacă nu, duceți cu greu toată viața această povară. Țineți cont, eu v-am spus din experiența mea de la reuniunea de atunci în liceului, de ce pățită de mine, adică nu e din povești, da. Da. Și vă aștept părerea voastră despre carte, da? Să-mi scrieți. Sigur, da. Să vedem că, nu, lucrez la următoarea carte, nu? De la voi trebuie să învăț ceea ce vă trebuie și de la părinții voștri, bineînțeles. Da. Și vrem, de asemenea, să vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi în această seară. Mulțumim! Vă aplaud și eu, sunteți minunați, țineți-o tot așa, pentru că aveți organizarea foarte bună și asemenea activități ar trebui să fie mult mai dese. Sperăm că aveți un sejur frumos acolo în Singapore și să vă distrați. O să mai urmez alte două țări. Nu, sunt în Thailand acum. O să mai urmez și alte două țări. Da, Nu contează. Să vă distrați, asta da. E tot ce contează. Și facem o paranteză. Aici știți că este pedeapsa capitală pentru trafic de droguri, da? Deci prezența mea nu este întâmplătoare aici, da. Bine, dragilor. Vă mulțumim foarte mult și să aveți o zi frumoasă. Vă salut și mi-a făcut plăcere. La revedere. La revedere. Vă pup, pa, pa. Visând să fii liber o singură zi, de-acum ai albit tot schimbând colivii, și din viața aceasta într-o seară te trezești dat pe ușa afară, ca un înger bolnav părăsit de cei vii.